Vă salutăm, stimați apicultori, bine ați venit la un nou video. Vrem să vedem din curiozitate cum să dezvoltă continuare familiile noastre. Noi am început stimularea, să punem sirop și vrem să vedem cum este situația cu puietul, pentru că știm că puietul ăsta va fi și la iernare, albina care va ierna, așa că haideți să vedem care este situația la noi în stupină. Așa că haideți să vizităm o familie. Le scoatem pentru că azi punem altele. Hrană puțină, avem larvar aici, tratat este larvar și ouă. Și partea aceasta avem puiet căpăcit și ouă. Am avut dreptate că consumul va fi mare. E diferit cum era în ultimul video în această familie și cum este acum. De
aici hrană foarte puțină. Hrană, ia uitați-vă, e beton. Hrană este. Bine că familia asta cam hrana e zona asta, pentru că ia uitați, aici tot e plin. Hrană e beton aici. Și avem doar ceva ou aici, tot e beton. Fac în așa caz, aici puțin în miere, deci eu voi face loc. În cazul ăsta, este o ramă cu beton. Va fi pusă puțin mai târziu, o să o descăpăcim. Deci ce facem noi? Punem tratamentul. Importantă luna august să pui tratament. Deci trebuie să facem un principiu din asta. În luna august să punem tratament. Trebuie să schimb și pelicula asta, dar la moment o las. Noi putem bate vântul, dar nu e mare pericol. Deci ați văzut, am lăsat colțul liber. Este și casa Hahnemann, pentru că încă n-am scos-o. Prefer să fac lucru o dată, numai nu multe ori. Cam vreo
grame de sirop adăugăm. Așa cum am spus, albinuțele nu aduc siropul în bucat, pentru că ar apărea așa cu comentarii, albinuțele îl duc în cuib. Prieteni, ați văzut cum se prezintă familie. Mult albin a ecluzionat, dar oricum puțin ouă am văzut. De asta și e important să continuăm stimulările, să dăm la albinuț, pentru chiar nectar la natură cam foarte slab. A fost ploi, poate flori mai apar, dar e puțin. Aș zice că sirop e foarte important de adăugat acum. Și încă o problemă la noi este prigorile. Când am venit, prigorile stăteau pe grădină jos și așteptau albina. Nu că se dezvoltă foarte greu, dar și încă și prigorile este o problemă. Le văd cum zboară. Dar asta e situația. Trebuie să avem grijă de ele, să le dăm tot ce au nevoie ca să fie pregătite bine pentru anul care vine, 2023. Trebuie de pus sirop și în cantități mai mari, ar zice, decât am făcut noi anul trecut. Sănătate, bucurie și numai bine vă doresc. Domnul să fie cu voi!